Postul Vamal Moldoromân-Sculeni este de nerecunoscut. Acesta a fost inaugurat după ce a trecut printr-o reconstrucție complexă pentru care s-au cheltuit 6 milioane de lei. Acum, punctul de trecere are o infrastructură modernă, echipamente performante și piste noi. Și la fel de important este că timpul de așteptare s-a redus cu până la 20%. Punctul Vamal Sculeni, unul dintre cele mai populare de pe segmentul de frontieră moldoromân, este acum și cel mai modern din Republica Moldova. A fost dotat cu echipamente și utilaje de ultimă generație, care le permite polițiștilor de frontieră și vameșilor să efectueze controlele bagajelor și autovehicolelor mult mai repede decât până acum. Astfel, potrivit autorităților, datorită implementării tehnologiilor moderne, timpul de așteptare în vamă s-a diminuat cu până la 20%. Avem un scanner portabil care ne ajută să scanăm spațiile mai deschise a unităților de transport. Lucrările de reconstrucție și de modernizare a postului Vamal Moldoromân-Sculeni au început în luna iunie a anului 2022. Au fost construite 6 piste noi de control vamal, ceea ce va contribui la fluidizarea traficului. La sigur că e o mare diferență, s-au făcut niște lucruri mărețe, e frumos, adică e făcut în stil nou și așa mai departe. Ne bucură. Foarte bine, nu e aglomerat, e ok, super, e calitatea e bună. Bine așa decât cum era. Da, întocmai. Postul Vamal a mai fost dotat cu echipamente moderne de control, cu un sistem staționar de scanare X-ray a mărfurilor și mijloacelor de transport. Din postul Vamal vechi a rămas numai această clădire și acoperișul. Rest totul a fost reconstruit din nou, practic. Inclusiv extins suprafața de la 2,3 hectare care era suprafața anterioară, acum avem 4,9 hectare. Mai important e ceea ce este în suterane, deoarece au fost practic refăcut toate rețelistica, pentru că trebuie să asigurăm cetățenilor că deversați frochierea și condiții de igienă și iluminat. So we have seen it's really a very modern border crossing point with lots of modern equipment, with many lanes that enable people and goods to cross the border easily, but also what I didn't see here is what I saw here 2 years ago, because my first visit here was exactly almost to the day 2 years ago, when people were fleeing from the war in Ukraine and when you saw the huge lines of people on the border. Vreau să menționez că acest punct de trecere a frontierei arată și demonstrează încă o dată intenția Republicii Moldova de a fi parte a Uniunii Europene și acest punct de trecere a frontierei corespunde în totalitate cu standardele europene și noi cu astfel de proiecte ne apropiem și tehnic, și operațional, și din punct de vedere a interoperabilității către standardele europene. Împreună cu Serviciul Vamal al Republicii Moldova am lucrat cot la cot pentru a implementa activitățile din cadrul acestui proiect, care este un proiect foarte important pentru strategia de vecinătate a Uniunii Europene și a României. Proiectul Reabilitarea și modernizarea birourilor vamale de frontieră de la granița România-Moldova a fost finanțat de Uniunea Europeană și cofinanțat de Guvernul Republicii Moldova și Guvernul României.